Salutare, dragilor! Vedem astăzi un mesaj printre voi. E cineva care are nevoie să audă un mesaj, să primească un mesaj, să audă ceva de la univers. Universul să-i dăruiască astăzi un sfat sau pur și simplu să-i trimită un mesaj. Haideți să vedem. Poate chiar tu ești acela care are nevoie să audă ceva astăzi. Am vrut să iasă cartea asta. Interesant. Ți se spune astăzi să fii real, să fii tu. Să fii onest. Asta sunt și asta simt. Ceva de genul ăsta. Asta este un lucru foarte important într-o relație. Să fii real. Să fii autentic, așa cum spune cartea. Câteodată pare mai simplu să îți oprești, cum să zic, să-ți înnăbuși sentimentele și să faci ceva ce în mod normal nu ai face. Dar universul astăzi îți spune că trebuie să fii sincer și să arăți lumii cine ești tu cu adevărat. Să-i accepti și pe alții așa cum sunt și să nu încerci să-i schimbi sau tu să te schimbi. Cărțile astea vorbesc mai mult așa despre dragoste și despre relații. Într-o relație nu trebuie să simți nevoia să-l schimbi pe celălalt. Că atunci înseamnă că tu vrei altceva. De fapt, nu aia vrei dacă încerci să o schimbi pe cea pe care o iubești sau crezi că o iubești. Atunci înseamnă că de fapt tu vrei altceva. Cartea asta poate să mai vină cu un mesaj precum că ți-ai pierdut un pic încrederea în tine. Poate încerci să te schimbi sau vrei să renunți la niște idei sau la niște planuri doar ca să faci pe cineva fericit. Și aici universul vine și îți spune să nu faci asta. Să nu ascunzi cine ești de fapt, să recunoști ce vrei, să-ți recunoști sentimentele și mai spune ceva. Spune să ai grijă de tine, de mintea ta, de corpul tău, de sufletul tău, să dormi destul, să mănânci ce trebuie, să fii în armonie cu gândurile tale și sentimentele tale. Să fii liber cumva. Deci tu, cel care astăzi aveai nevoie să auzi asta, sper că ți-a prins bine. Aveți grijă de voi.